premierul Netanyahu, reacție în scandalul din România, ce promisiuni a primit de la Dencil. Premierul Israelului, Benjamin Netanyahu, oferă o reacție în scandalul generat între guvernul sublinierei presubliniere dinte în România. Pe pagina oficială de Facebook a premierului, acesta precizează ce le-a transmis Viorica Dencil sublinierei lui Liviu Dragnea, speranța că ambasada României va putea fi mutată de la Tel Aviv la Ierusalim cât se poate de curând. Prim-ministrul Benjamin Netanyahu s-a întâlnit în această săptămână cu prim-ministrul României, ministrul de externe român sublinierei presubliniere dintele Camerei Deputaților din România. Aceste întâlniri reflectă relația specială dintre cele două națiuni de-a lungul multor ani. Prim-ministrul le-a mulțumit oaspecilor săi pentru prietenia lor sublinierei pentru vizita efectuată în timpul ceremoniilor care marchează aniversarea a 70 de ani de independență a Israelului. În acest întâlniri, prim-ministrul a discutat cu oaspecii săi diferite modalități de relațiile dintre cele două țări. Sublinierei s-a ajuns la un acord pentru organizarea unei subliniere din ce de guvern comune la București, subliniere în lunile următoare. De afaceri izraelieni sublinierei investitorii vor participa la această întâlnire pentru a înțelegurile dintre Israel sublinierei România în domenii precum comercul, tehnologia, cyber sublinierei sănătatea. Prim-ministrul a subliniat faptul că Ierusalimul a fost capitala eternă a poporului evreu de 3000 de ani. Jezduie subliniere Tegnesetul, Parlamentul Israelului, NRE, presubliniere din CIA, Guvernul, Curtea Suprem subliniere este natural ca ambasadele străine din Israel să fie amplasate de asemenea aici. Prim-ministrul a notat sublinierei importante majora deciziei istorice a presublinierei dintelui Trump de a muta ambasada sua în Ierusalim în zilele următoare. Prim-ministrul sublinierei a exprimat speranța că va exista o susținere largă în România pentru un pas similar sublinierei ce România în sublinierei va muta ambasada în Ierusalim cât se poate de curând, dovedind încă o dată prietenia istoric dintre cele două țări. Se arată pe pagina de Facebook a premierului Netanyahu. Prim-minister Benjamin Netanyahu mettisui cu vide romanian prim-minister, de romanian foreign minister and the president of the Chamber of Deputies of Romania. These meetings reflect the special relationship between the nations of Romania. The Prime Minister Fencer his guests for their friendship and for their visit during the celebrations marking the 70th anniversary of Israel's independence. In these meetings, the Prime Minister discussed with his guests different ways to further strengthen the relations between the two countries, and they agreed to hold a government-to-government meeting in Bucharest in the coming months. Israeli businessmen and investors will also participate in this meeting to depend between Israel and Romania in trade, technology, investment, cyber and health. The Prime Minister emphasized that Jerusalem has been the eternal capital of the Jewish people for 3,000 years.
it is home to the Knesset, the President of the State, the Government of Israel and the Supreme Court, and it is only natural, for foreign embassies in Israel to be located here as well. The Prime Minister noted the great importance of President Trump's historic decision to move the U.S. Embassy to Jerusalem in the coming days. The Prime Minister expressed his hope that there is widespread support in Romania for a similar step and that Romania will move its embassy to Jerusalem as soon as possible, giving further expression to the historic friendship between the two countries.